Am vrut să fac poză, te-am primat. Și nu știu ce am vrut. Încă o dată. Vezi, tu cu măta cu tată tău. Ne mai tai 2 minute până vorbesc cu cineva la telefon. Alo! Uite că nu pot să vorbesc acum, că mă țineat în 2 minute dacă pot să mă sun. Da, mascarci, da, vin. Pentru o jumătate de oră. Nu e adevărat, frate, lasă că vorbim numai încolo. Acum vreau să fac o firmare a băiatul ăsta care acum e șmecher aici lângă mine. Uite, ce una bună am văzut acum, aici e blondă, un concurs din ăla mare, te vede curul aia. Uite acolo, ai mamă! Tu! Îmi dai numărul tău? Dar nu mai l-am, că l-am pierdut în gramvai numărul tău. Ce proaste, mă. Te iei după ea, mă, bă, ce proaste. Ce Luci, e ca pula mea, nu, n-am tete. Stai, te beau un par de suc. Vezi? Vezi ăsta? Uite, îl beau pe tot. Bulan, o să fii vedetă. Auzi, ce-am vrut să-i zic? Că mă duc până acasă, să fac o baie și vreau să mă schimb acum la ora asta, dar nu că e 26, nu pot, nu. Că numai mâine dacă pot, că mâine îmi țigă mie pula. Nu, așa. Nu. Cine mă sună? Mă sună Larisa, auzi aici îi către mine. Mă, dar tu mă înșer? Nu! S-am văzut cu alta împreună. Care dintre ele, mă, că nu le cunosc? Vorbesc la telefon, că pe ecran, uite, vezi? Vezi? Vai, cum? Pac! Pac! Așa am dat eu. Așa, pac! Pac! Domnilor și domnilor, bine că v-am găsit aici. Îi dau un număr de telefon 112. Ce ai, mă? Uite aici. Vine o babă pe lângă mine. Crede baba pe lângă mine, mă prinde de cur. Și baba nu poate să mă prinde de cur, că mi-e prea tare curul. Crede un băiat pe lângă mine, uite aici. Lasă-te, mă, lasă, ce? Urlă, zic.